Mi-am dorit foarte mult mașina asta. N-a fost să fie la momentul oportun, dar uite că nu știu, am avut noroc și am găsit mașina asta exact unde mă așteptam mai puțin. Și vreau să o conduc să văd dacă am pierdut ceva sau dacă n-am pierdut sau dacă e târziu să o cumpăr sau nu. Sunt aici cu Darius. Salut, Darius. Salut, Răzvan. Darius este proprietarul acestei mașini. Cheia, cartela, mă rog, ceva revoluționar la vremea aia pentru o mașină. Îi punem piciorul pe ambreiaj, pe frână, ți apare chiar și acolo să apeși frâna și start. Startul e aici. Și a pornit motorul ăsta de 1.5 DCI, sfântul motor de Renault, Dacia, mă rog, s-a pus pe atâtea mașini. Văd că ai luminile automate sunt dezactivate. Da. Și hai să vorbim puțin despre mașina asta, ne punem și noi centura, siguranța pe primul loc. Ai nivelul la ulei corect, am văzut că ai făcut revizia acum nu știu exact cât timp, cred că acum 2000 de kilometri ceva de genul. Da, și am plecat cu mașinuța asta care încă se ține bine. Și vreau să ne spui și noi câteva detalii despre mașina asta. Ca să încep, este prima mea mașină. Foarte bine că ai început cu mașină de genul ăsta. Și foarte bine. Așa. Și cum ai ajuns să ții mașina asta? Zine, ca să te testez puțin, ce mașină e, ce motorizare e, anul de fabricație și cum de ai ajuns la ea. Mașina este Renault Megane 2 și a fost fabricată în anul 2007. Este Euro 4. Iar motorul este 1.5 DCI, cum a spus și Răzvan. Sfântul motor de 1.5 DCI. Bun, cum ai ajuns la Megane 2? Ai mai avut alte oportunități, alte opțiuni sau, mă rog, alte oportunități să cumperi alte mașini și nu știu, ai ratat-o pe aia și ai ajuns la Megane sau ai vrut fix mașina asta? Da, inițial îmi doream un BMW P90. Tipic. Tipic. Așa. Are și colegul din stânga. Așa. Așa. Doar că am zis că de ce să dau atâția bani pe prima mașină. Și... Da, să știi că în general nu e cea mai mare teamă faptul că dai banii pe mașină, cea mai mare teamă e tracțiunea spate la începător, să știi. Sau părinții începători de cel mai multe ori nu recomandă tracțiune spate pentru că e periculoasă iarna într-o oarecare măsură, dar eu sunt de părere că depinde mult mai mult de șofer decât de starea vremii și așa mai departe. E un lucru care influențează și starea vremii, traficul, nu știu, dacă e gheață pe jos, sunt multe chestii care influențează. Dar dacă tu ești cumpătat și mergi preventiv, eu zic că nu e o problemă tracțiunea spate ca începător. Da, mă rog. Ai renunțat la E90 și ai luat Megane 2. Da, ca să zic o întâmplare amuzantă cu tracțiunea spate. Îmi căutam un BMW E90 cu un an înainte, chiar înainte să iau permisul de șofer. Și am auzit și eu că este problemă cu tracțiunea spate. Părerile au fost împărțite. Unii ziceau că da, alții ziceau că nu. Și am ajuns să întrepune și profesorii. Profesorii de la școală? Da. Cu privire la chestia asta. Asta era o glumă. Bun, și ce au zis ei cu privire la... de colegi? Ce au zis ei cu privire la BMW-ul tracțiune spate? Mă rog, la mașina cu tracțiune spate. Profesori, așa, ce părere ar fi avut despre o mașină de genul ăsta pentru, nu știu, un începător? Da, ei mi-au spus că e o mașină frumoasă, pot să-mi iau, doar că... Trebuie să ai grijă. Da, să conduc prudent. Exact ce am zis, sunt multe alte criterii și multe alte lucruri care pot influența pe lângă tracțiunea spate. Și ce te-a făcut să renunți în principiu? Prețul pe care l-avea mașina sau tracțiunea sau, nu știu, alte lucruri care crezi că... Da, erau mai importante dacă le puneai în balanță cu privire la mașina asta și la P90. Da, cel mai important lucru care m-a făcut să renunț a fost ideea de a începe cât de jos. Acum nici P90 nu e vreun avion. Nu e un avion și nu se poate numi o mașină nouă, dar totuși peste asta e. Da, și dar se vede diferența la ochiul liber. Aici intervine treaba aia cu ierarhia, pentru că dacă tu începeai cu E90, după să zic că ți-ai F30, ți-ai F30 facelift, gen cum e al meu Bregă, ți-ai berlină, poți să urci mai sus, dar nu o să mai simți la fel de multă plăcere, ca să zic așa, pentru că tu dacă ai pornit cu asta, te urci în E90, vezi cum se comportă E90-ul, vezi dacă e ok pentru tine și așa mai departe și o să simți un upgrade. Tu dacă plecai de la E90, poate aveai o marjă mult mai mică de upgrade când vrei să-ți iei o următoare mașină. Că până la urmă eu zic că mașina asta te-a învățat foarte mult să conduci, adică să fii și preventiv și să nu încerci să fii vreun pilot pe stradă, că nu e genul de mașină să fii pilot pe stradă, deci probabil poți să ajungi cu asta la 160-170 la oră sau poți să te bagi în depășiri dacă consider că e ok pentru tine momentul ăla. Dar eu zic că e mult mai bine și de multe ori mă întreabă lumea ce recomand pentru începători. Cea mai bună mașină pentru începători este un Logan sau orice fel de mașină, nu extrem de mare, nu e extrem de puternică și să nu fie taxele mari, să consume puțin, să fie cât de cât, nu știu, să fie un echilibru în toate chestiile astea, pentru că dacă tu ca începător îți cumperi mașină din banii tăi, să presupunem, sau îți cumpără părinții și la un moment dat o să spună hai să,
nu știu, descurcă-te tu, hai să vedem dacă te poți descurca tu cu mașina asta, cu carburantul, cu taxe și așa mai departe. Chiar dacă ți-ai dorit foarte mult, nu știu, un BMW cu motor de 3000, o să-ți dai seama că în primul rând e impozit mare, asigurare mare și așa mai departe, chiar dacă nu e pe numele tău, și mai bine să începi de jos și când ajungi să faci tu mai mulți bani, ești pe picioarele tale, o să apreciezi mult mai mult, chiar dacă îți cumperi un Megane 1.5, știi? Și acum, bun, ai renunțat la E90 pentru asta, regreți că ai renunțat la E90 pentru asta, adică o vezi pe asta o alegere mai bună după 2 ani de zile? Că bănuiesc că ai mers cu un E90, poți să le compari. Da, nu regret alegerea, chiar foarte mulțumit de alegerea pe care am făcut-o și omul învață din greșeală. Pot să vă spun că nu am făcut revizile la timp. La mașina asta? Da, nu am făcut revizile la timp. De ce? Nici uleiul nu pot să zic că am băgat când trebuia, pentru că... Ai mers, lasă că merge, da, și așa. Lasă că merge și așa, mentalitatea de român, dar poate și că am fost eu începător și a fost prima mașină, poate și... Și ai avut, nu știu, oarecare de lăsare în da, minte. Am fost mai de lăsător și pe așa știu să nu fac cu viitoarea mea mașină. Păi vezi, de asta zic că e mai bine să ai o mașină care este mai slab cotată și mai ieftină, pentru că, uite, poate nu o să ai bani să-i faci revizia sau, știi, plus că, uite, ai un consum bun, o revizie nu cred că e foarte, foarte scumpă și, până la urmă, de bine de rău, chiar dacă nu ai făcut revizii la timp, să zic că motorul merge foarte bine la ea. Da, știu. Și se ține foarte bine mașina pentru, bine, foarte mulți kilometri n-are, adică 250.000 din 2007 sunt plauzibili. Ce îți recomand, cum am zis pe prezentarea cealaltă, să-i dai jos usul asta, că o strică foarte mult. Nu știu dacă ai pus-o tu sau așa ai luat mașina. Așa am luat mașina. Dar o strică foarte mult și mai bine dai 200 de lei, îți retapitează tu volanul, să-i dai usul jos, o decupezi tu frumos și e păcat că, na, poate la revânzare o să o vinzi tu la un moment dat. Și, na. Deci următoarea mașină pentru tine rămâne în continuare preferată E90. E90, da. Indiferent de bani, deși ipotetic vorbind să zicem că aveam 1 milion de euro, o asta rămâne E90, facelift, vreau. Am și care mă gândeam că vând de 90 ore pe acum astă seară. Nu ai nicio problemă, poți să-mi aduci altul de pe adesta. A, bine. Așa. Și asta... Adică oricâți bani ai avea, totuși ai vrea, da, să nu dai foarte mulți bani din capitalul tău, să zic așa, pe mașină. Da, ideea pe e scurt. Că... Și vrei să urci ierarhii ca să și simți că ai condus mașina aia și să te bucuri de ea, pe scurt. Da, da. Eu merg pe ideea că mașina trebuie să fie maxim 10% din capitalul pe care l-ai și de asemenea vreau să urci și eu treptat. Chiar dacă zicem că aș avea 1 milion de euro, iar 10% ar fi 200.000 de euro. Poate n-ai 200.000 pe mașină. Da, nu o să dau banii respectiv, pentru că vreau să oricând mai treptat, vreau să-mi iau E90. Poate apoi... după ție F30 sau F10. Da, exact. Și tot așa, ca să simți că ai făcut un upgrade de la Megane. De exemplu, uite, la Megane puteai să mergi pe Megane 3, de la Megane 3 mergea la Megane 4 și după aia mergea la Talisman sau nu știu, sau la Megane 5, ca idee. Exact. Adică dacă schimbi mașina, să zicem, la 2-3 ani de zile, poți să iei deja următorul model și mai scade și prețul suficient încât să poți să te mai bucuri și tu de aia ceva timp. Deci ăsta e un lucru foarte bun și mult să știi că nu gândesc așa, pentru că îți dai seama că zilnic am, cum să zic, vorbesc zilnic cu foarte multe persoane, majoritatea tineret, începători și așa mai departe și îți dai seama că văd care e cerința lor, văd care sunt dorințile lor și de multe ori le explic, uite, dar mașina asta trebuie să iei în calcul că, uite, ai impozitul mare, ai anumite chestii. Deși, de cele mai multe ori, că am mai spus chestia asta și o susțin în continuare, oamenii în momentul în care își cumpără o mașină iau decizii pe bază de emoție. Mai ales când vezi mașina, e polișată, e aranjată, e tot. Nu zic că ar fi o problemă că e polișată ca idee. O vezi și de multe ori nu e în calcul multe chestii care urmează. De exemplu, tu poate când ai luat mașina să te gândi, bă, impozitul e, nu știu, 50 de lei pe an, cred. Consumă puțin. Da, ca idee, adică nu e foarte mare și că, na, 1.5 ăsta nu știu dacă știai, dar și probabil știai și atunci sau oricum se vorbea și atunci, e foarte fiabil. Și eu zic că e foarte important ca începător sau indiferent că începător la 30 de ani, la 50, la 40, ca prima mașină e foarte important să ai o mașină fiabilă. Da, desigur că am auzit și că este mic consumul. Problema pe care am auzit-o la motorul respectiv este cu injectoarele, însă la ale Euro până 3, acum da, nu am avut nicio problemă. Dacă alimentezi unde trebuie, eu zic că nu e problemă. Deci ăla e cel mai important lucru, carburantul și reviziile cât de cât la timp. Dar în principiu mașinile astea eu le consider foarte, foarte bune și pentru un începător sau oricine care e la început. Vorba aia, o mai lovești, o mai atingi, mai intri într-unul, intri altul în tine. Și nu știu, să-ți cumperi o mașină și cu motor mare și asta, adică trebuie să fii cumpătat. Și eu, în general, când am adus mașinile scumpe la comandă, au fost aduse pentru oameni care au trecut de o vârstă și câștigă suficient de bine încât să-și permită să, exact ce ai zis tu, să fi, nu neapărat să fie 10% din capitalul lor, să zic așa, dar să-și permită să o poată să o întreține și să aibă în vedere mai multe lucruri. Băi, se strică, am impozit la anul următor de plătit, că, de exemplu, dacă dobândești mașina, de exemplu, eu i-aduc de pe Adesa în decembrie,
și el o matriculează normal anul viitor, va plăti impozit și pe anul anterior, pentru că na, a fost dobândit în 2020 și eu știi gen o e în 2019 și o matriculează în 2020, oricum la matriculare va trebui să, pentru a lua în evidență, să plătești impozitul. Deci sunt multe alte lucruri care ar trebui luate în considerare, de exemplu, uite, 3000 diesel de la BMW, vorbim strict de asta, e un motor foarte fiabil, e un motor foarte rafinat, este impozitul mare, dar are câștigă pe alte părți, știi, depinde foarte mult ce vrei de la mașină, adică nu trebuie să cumperi un motor doar pentru, sau să-l eviți doar pentru că e impozitul mare. Că și 2000 de la BMW are problemele lui. La E90, nu un facelift cu 1000 tigaia aia, nu sunt probleme extrem de mari, nu știu sincer unde am intrat încetul noi la Mitra, nu știu dacă suntem departe sau aproape, dar vreau să văd cum e. Nu e nicio problemă. Că nu sunt, da, nu e problemă, că Megane consumă puțin. Și când ai în plan să ții E90 sau când ai în plan să renunți la asta pentru E90, dacă ai de 2 ani. Da, ideea e că ziua mea este pe 19 ianuarie și m-am gândit să-mi fac cadou, eu însumi chiar un E90 facelift. Asta la anul, bănesc, anul ăsta trecut. Da, la anul. Bine, atunci o să am în vedere să știu să pe data aia să facem cumva să... Da, sau... să fac programare de pe acum să... să te trec acolo pe listă. Da, da, da. Cel mai mare avantaj la mașina asta, după 2 ani de zile de utilizare? Cel mai mare avantaj este fiabilitatea și consumul... La câți kilometri ai cumpărat-o? Am cumpărat-o la... Acum are 250.000, am cumpărat-o la 230.000, cam așa. A, n-ai mers foarte mult cu ea. Da, cam 10.000 pe an. E cam ok. Așa. Că nu e nici genul ăla de mașină să mergi foarte mult cu ea la drum bun, că te obosește. Nu e cea mai confortabilă, dar peste Logania din orice punct de vedere. Deci asta, uite, chiar e o alternativă bună, pentru că vorbim strict de motorul ăsta care se găsește oricum și acolo și se știe că e fiabil. Și cel mai mare dezavantaj la ea trebuie să fie unul, nu există. Cel mai mare dezavantaj, probabil partea de electrică. De exemplu, am avut problema cu cartela. Așa. Am scupat-o de câteva ori pe jos și la un moment dat s-a stricat și a trebuit să îmi iau o cartelă nouă care a fost în jur de 400 de lei. Da, în general franțuzoicele din generația asta au avut într-o oarecare măsură probleme cu electrica, dar tot pe total le-aș considera niște mașini care merită. Adică n-aș da înapoi atât timp cât motorul e ok, cutiile nu prea mult să se spargă la asta, decât în cazuri foarte excepționale în care mergi tu foarte brutal cu ea și o scârții și așa mai departe. În rest n-am auzit cazuri în care mi s-a spart, nu știu, cutia la Logan, la fel foarte rar am auzit să se spargă cutia la Logan. Deci sunt genul de mașini pe care poți să tragi pe ele mult și bine. La cât ai estimat mașina asta acum pe piață? Deci 2007, 1.5, 250.000 de kilometri, ca și dotări. Ai climă pe două zone, ai AC, ai perdeluțele alea pe spate și mi se par foarte mișto, ai blocare de geamuri, geamuri activați în spate, reglaje pentru oglinzi și altceva. Bine, asta așa la prima vedere am pus în revistă, mai mult decât e necesar pentru un începător, sincer să fiu cu tine, adică eu zic că ai ceea ce trebuie pe ea. Da, chiar și senzori de ploaie, ștergătoare automate. Da, automate. Senzori de lumină, probabil ai, că am văzut că aici butonul de auto. Da, da. Și nici nu cred că mergi foarte des la pompă, că până la urmă un consum de 5-6%, mai ales că nu mergi foarte mult, adică nu e genul ăla de mașină o firare, mă duc să fac full-ul, știi? Zici mie zona asta în Timișoara, cum suntem în periferie sau unde suntem aici? Nu chiar, încă suntem aproape de centru, o să mergem unde vrem, nu e problemă, o să ne întoarcem când terminăm cu filmarea. Și ca idee, cea mai mare problemă pe care am întâmpinat-o la mașina respectivă, chiar în prima săptămână după ce am cumpărat-o, mi s-a stricat alternatorul și... Bine, asta e consumabil, îți dai seama, da. N-ai... Dar în rest... Consumabile și atât. Consumabile, atât. Și cum ți se pare la întreținere? Cât te costă o revizie la mașina asta? Cât ai dat la revizie? Că am văzut că aveai ăla pus la motor cu stickerul respectiv. Un schimb de ulei, de exemplu. Am făcut mai multe atunci. Am făcut mai multe la mașină și nu pot să zic. Cât a fost toată revizia și ce ai schimbat? Revizia a fost 700 de lei. Da. Am reparat frâna de mână. Da, și asta e mai atipic așa. Oricum e mai, na, mă rog, așa. Da, mi-am reparat frâna de mână, am făcut schimbul de ulei. Am schimbat un capăt de bară. La fel consumabil. Și de asemenea am schimbat și suportul motor. Mă, cu 700 de lei ai schimbat ceva. Adică... Da, iar data trecută când mi-am făcut schimbul, doar schimbul de ulei, m-a costat în jur de 300 de lei? Nu, 150 de lei. Ideea e că
mă și cunosc cu mecanicul cât de cât și acum depinde. 150 de lei și puleiul l-am avut eu, l-am cumpărat. Mă rog, nu e o mașină scumpă la întreținere pe scurt. Da, chiar, chiar nu. Bun, bănuiesc că ai canal de YouTube, nu? Da, am și un canal de YouTube. Așa, dacă au întrebări să le răspunzi tu acolo, nu o să zic nimic despre tine acum, o să vreau să descopere ei acolo în comentarii, să aibă surpriza ei. Pentru că au mai fost o dată surprinși când ai lăsat anumite comentarii sau intrai pe live-urile mele și o să vadă exact ce și cum. Cu ocazia asta văd cine ești cu adevărat. Da, ideea e că timpul alea s-au trecut de mult. În ce sens? Intram la tine pe live acum vreo 3-4 ani. Așa. Și ideea e că aveam verified de la canal, trecusem de 100.000 de abonați în perioada aia. Și îți comentam pe live și sărea toată lumea pirată, șocată. Mamă, ăsta e youtuber, ăsta e român. Da, da, exact. Știu, ăsta e român, mamă, câte vizionare are, câte abonați are. Da. Doar că în perioada aceea nici nu erau așa mulți youtuberi români, da, care da, aveau da. Verify și da. Care trecuseră de 100.000. Erau alte vremuri, pe scurt. Da. Și suntem și eu și tu, suntem din vremea veche YouTube-ului, dar uite că... Da, mă rog, asta e altă discuție. Ca da. Să vă dau un reper, în perioada respectivă Mikey H încă era cel mai popular youtuber, iar deci Kelly, nu știu dacă avea 1.000.000 de abonați. Încă sunt, da, mă rog, sunt informații relevante astea, adică nu vorbim de 5 ani. Să fie 2, 3, 4 ani totuși, să 4 zicem. 4 ani, da. Da, așadar asta este mașinuța unui youtuber la început și dacă aveți întrebări sau orice fel de sugestii, curiozități, puteți să lăsați în comentarii. Se pare că lumea se grăbește aici în Timișoara, dar cel cu Seatul Leon nu s-a grăbit. Dacă fac stânga, mers pe centru. Poți să faci stânga, da. Așa, uite, avem aici Nissan Juke și în spate un Ford care se grăbește, dar noi o să schimbăm banda ca să nu încurcăm. Așa, și dacă aveți orice fel de întrebări sau toate cele, le puteți spune în comentarii și o să vă răspundă și Darius acolo și eu unde am puterea necesară și cunoștințele necesare. Iar asta este, ce zonă suntem aici în Timișoara? Bulevardul se numește Tache Ionescu, suntem aproape de poliție. Pentru cine este interesat, ăsta este bulevardul pe care am încheiat acest videoclip. Salut!